povestea numelui tău, Tudor. Hai să începem povestea, Tudor. Povestea numelui tău, Tudor, înseamnă din vechea limbă germanică o forță ce cheamă din Theodorus, conducător al poporului. Un nume ce poartă puterea rolului, un lider născut cu direcție și viziune. Tudor, cel ce știe să conducă, nu prin forță, ci prin minte și muncă. Nu doar vorbește, ci arată prin fapte și duce lucrurile mai departe. Se pierde în drumuri ușoare, își face singur propria cărare. Are în el o putere tăcută, dar care schimbă orice luptă. Nu cedează când lucrurile devin grele, își ține direcția chiar și în furtunele rele. Și chiar când totul pare blocat, el merge înainte determinat. Tudor, nume de conducător, ridici lumea pas cu pas ușor. Cu mintea clară și sufletare, duci totul spre realizare. Tudor, ridică-te sus, numele tău are ceva de spus. Prin viziune și hotărâre îți construiești propria putere. Nu te abați de la ce ți-ai propus, ai un drum clar și un scop de sus. Nu lași lucrurile la întâmplare, ci mergi mereu spre realizare. Ești stabil, dar și deschis la nou, știi când să conduci și când să fie rău. Iar tot ce construiești în timp devine puternic și plin de sens în rim. Fiecare nume are o poveste de spus. Tudor e un capitol cu sens adânc și trăit, din origini și vise. În versuri se adună originea numelui tău, acum o să răsune.